12-a să ne adreseze câteva cuvinte. Dragi absolvenți, stimați părinți, invitați și colegi, ați văzut și dumneavoastră câteva secvențe din ce au fost capabili să realizeze clasa lui Benza în cei 4 ani. Dar pentru că ce-i frumos trece repede, au trecut repede acești 4 ani, mai ales pentru ei. Pentru mine a fost mai greu. Și așa cum șade bine la fiecare început de drum, în primele zile de școală, în cadrul unui extemporal la dirigenție, față de care ei s-au arătat cam mirați, i-am întrebat, le-am pus 2 întrebări. Ușoare. Adică una ușoară, una și mai ușoară. I-am întrebat ce fel de diriginte și-ar dori să aibă în cei 4 ani de liceu. Spicuiesc foarte rapid doleanțele lor de atunci. Un diriginte care să-i pese de problemele elevilor, să le ia apărarea în conflicte, să facă dreptate. Să fie amuzant, să știe să explice, să fie înțelegător. Când de mate, să fie mate. Și să mai accepte o glumă, 2. Să nu fie dur cu elevii. Să nu se enerveze ușor, să nu facă discrepanțe, să ne ajute, să fie glumeț, să mă lase în ore să merg la magazin, să merg afară, să joc fotbal, nu basket, să ascult muzică în timpul orei, să pună note de 10 la toți copiii, să aibă simțul umorului. Și unul, cine știe ce traumă o fi avut la viața lui, că zice să fie non-alcoolic și non-alcoolic și non-fioros. Altul zice dimpotrivă să fie fumător, băutor, de gașcă, excursionist, glumeț. Și în sfârșit unul zice să fie așa cum este domnul Benza. Și mai zice cineva să fie o fată, blondă, scrie în paranteză, să aibă 20 de ani și să practice sport. Iar a doua întrebare, mai ușoară, a fost ce activități extraclasă și-ar dori, filme, excursii, de care au avut parte de pe parcurs. Acum, eu nu știu în ce măsură am corespuns doleanțelor lor, dar pe de altă parte și eu mi-am dorit un anumit tip de elev, cam în felul următor, nici prea cu minte să fie, că după aia mă îngrijoram că e bolnav, sunt bolnav, dar nu este de prin băzi de obraznici ce să fie, că iarăși devenim extremiști. Pot să vă spun că în clasa asta au conviețuit polul nord și sud, cu toate că legile fizice nu ne dau voie să se întâmple așa ceva. În această clasă așa s-au petrecut lucrurile, pentru că au fost mulți copii care 4 ani de zile aproape că nu i-am văzut. Nu i-am simțit că există în această clasă. N-au întârziat o secundă, n-au lipsit un minut, n-au supărat pe nimeni niciodată. Iar la extrema cealaltă, că dacă tot vorbim de clasa lui Benza, să vorbim și de extrema cealaltă, au fost care n-a fost zi lăsată de sus să nu supere pe cineva, să nu facă ei un poloboață. Aceștia sunt elevii noștri care au absolvit în anul când noi sărbătorim 60 de ani de existență. Și vor rămâne în istoria noastră prin faptul că la propriu au dat foc la școală. După o tentativă nereușită cam pe 1-2 noiembrie, după 7 zile, au reușit cu adevărat și au provocat un incendiu de toate frumusețea, la care au fost prezente destule mașini de pompieri și de salvare și ne-am făcut cunoscut în toată țara prin imaginile date de diferite televiziuni. Când vor veni la sărbătorirea centenarului acestei școli, sper să aflăm și mai adevărul care sunt cei care au vrut să elimine de pe harta Iașului această școală.
Vreau să mulțumesc în mod deosebit șeful meu de clasă, un băiat extraordinar căruia îi doresc tot binele din lume, Neagu Sebastian. Și vreau să felicit părinții care au sprijinit acești copii să ajungă până în punctul în care suntem astăzi. Au fost un grup de cam jumătate din părinții mei, cam 14-15 părinți, care mereu au fost alături de mine și m-au ajutat în toate problemele care au apărut. Le mulțumesc din toată inima și doresc tuturor, indiferent polul nord sau sud, mult noroc în viață, care noroc în viață sigur este proporțional cu cantitatea de muncă și de seriozitate. Invit acum pe scenă clasa lui Benza, 12 ani, în ordine alfabetică. Da. Este Gădăneam. Georgiana Axinte. George. Da. Andreea Bandac. Domnul Bădulescu Bogdan Ionus. Paul Caunic. August Coceanu. Andreea Diaconu. Iena Mădălin. Andreea Fotea. Ionuț Gabriel. Matei Ghimpu. Beatrice Grădinariu. Noah Greenberg. Bianca Iftene. Marian Iordache. Ștefan Ionescu. Gabi Lucescu. Mădălina Miron. Florin Mițca. Rareș Moisei. Sebi Neagu. Cu toată prețuirea în partea mea, Mihai Pansiru. Iulia Pasat. Alex Rotaru. Sorin Rotaru. Alex Sorin. Adi Tiron. Vlad Sache. Stimați participanții, sunt cei 26 magnifici de la 12 ani. Vă mulțumesc pentru atenție. Îl invit acum pe șeful clasei să spune câteva cuvinte. Bună ziua! Stimați colegi, părinți, dragi absolvenți! Iată ne-a ajuns un moment așteptat încărcat de emoții în încheierea unei etape importante din procesul formării noastre ca oameni, dar și speranța începutului de drum. Este momentul la care protagoniști suntem noi, elevii promoției 2015. Parcând finalul unui drum deloc ușor, în care alături astăzi ne-au fost profesorii și părinții, aceste clipe solemne îndeamnă la reflecție și la bilanț. Rămân în urmă 4 ani de muncă, emoții, dezamăgiri sau succese, ani în care ați regăsit în noi elevii spirit de dornice să afle, să învețe, să comunice, să contribuie prin efort personal și asumat la propria formare. Cât și cum am învățat împreună, ce au însemnat acești 4 ani în drumul devenirii noastre, sunt întrebări la care timpul ne va oferi probabil un răspuns.
Sfârșitul vieții de licean înseamnă însă un nou început, a drumul pentru realizarea profesională, pentru desăvârșirea ca oameni, pentru integrarea într-o viață socială de calitate, ale cărei baze solide școala a încercat să le fundamenteze. Și pentru că adevărate valori nu așteaptă trecerea anilor, suntem convinși că în scurt timp efortul dumneavoastră, dragi profesori, va fi confirmat prin realizări importante, care au împlinit cei 4 ani de liceu să fie avut o contribuție majoră, oferindu-ne posibilitatea de a fi însușit de o cultură generală, de care noi înșine să fim mândri, de muncă ce garantează succesul, disciplina minții și a faptei și, în ultimul rând, calitatea de a fi om în adevăratul sens al cuvântului. Ne exprimăm, de asemenea, convingerea că deprinderea de a învăța, nu doar din cărți, de la calități, dar și prin propria experiență, confirmată prin rezultate deosebite obținute de-a lungul acestor ani și înscrise în unul ce catalogul sau pe diplome de la diferite competiții.